Monis, să-i arătăm că sunt autostrăzi și Moldova, numai la Timișoara și la Timiș. Și am venit de la Vadu Pașii, pe autostradă, am condus personal până la dumneavoastră, la Focșani. Din punctul meu de vedere, cea mai mare realizare după Revoluție. E un moment de mândrie pentru toți românii. Faptul că am reușit după 35 de ani să începem să terminăm porțiuni din autostrada Moldovei. Normal că rămân provocările cu A8-ul, A13, pe tot drumul am vorbit cu domnul ministru, stadiile, zona care o avem finanțată, zona care nu avem finanțată, ce avem de negociat la comisie în perioada următoare, pentru că am ajuns la o cofinanțare de aproape 60% pe autostrada Moldovei din bugetul de stat. Domnul ministru, și în ultima ședință de guvern, a mai cerut bani pentru această cofinanțare, deoarece a cheltuit toți banii din PNRR. E un moment important pentru noi toți și, repet, un moment important de mândrie. Și nu vorbesc aici doar de autostrada Moldovei, vorbesc de Spitalul Regional de la Iași, vorbim din PNRR de Spitalul de la Bacău, Spitalul de la Focșani, și aici sunt toți deputații și nou președinte ales al Consiliului Județean și primarul, vorbim de Spitalul de la Vaslui, vorbim de 28 de centre, o cheltuială de aproximativ 1 miliard de euro în învățământul dual. De fapt, în sfârșit, se întoarce Moldovei ceea ce era corect de la început. Dacă s-ar fi luat aceste măsuri în timp real, în acest moment, prietenii, rudele noastre, nu ar fi ales să plece în străinătate. Este și o gândire strategică cu toată zona Moldovei. O să detalieze, sigur, și domnul ministru și în zona de căi ferate și în porturile din Brăila, de la Dunăre din Brăila și Galați, dar nu în ultimul rând cu terminalul, cum este normal, portul Constanța. Eu nu pot decât să vă felicit, domnul ministru, și spor în continuare. Asta înseamnă de 3 ani și... Nu sunt 3 ani. Aproape 3 ani. Da, cred că o să fiți cel mai longeviv ministru al transporturilor. Sper că nu. Bun, acum, ca și stadiu, pe scurt, aceste 4 loturi per total între Buzău și Focșani sunt la peste 90%. Discuțiile pe care le-am avut cu constructorul împreună cu primul ministru și mai devreme ne duc la următorul calendar pe aceste 4 loturi între Buzău și Focșani, și anume undeva finalul lunii octombrie, deci peste o lună și un pic, în jurul 1 noiembrie, ca să fiu mai exact, putem da în circulație lotul 1 fără podul de la Buzău, lotul 2 și lotul 4. Lotul 3, de aici undeva cam într-o lună după, deci în jurul datei de 1 decembrie, iar podul, care oricum e, să spunem, ar face legătura spre acel lot care încă e în lucru, dar a fost dat în, către constructor, undeva pe finalul anului. Cert este că între Buzău și Focșani, undeva la luna decembrie, la începutul lunii decembrie, se va circula pe toate cele 4 loturi. Pe celelalte 2, de asemenea, care au termen de finalizare anul acesta, și ați fost azi dimineață, între Ploiești și Buzău, sunt tot în jur de 90% ambele, ceea ce ne duce ca și calendar în aceeași perioadă ca și acestea 4. De aici în sus, spre Pașcani, suntem la peste 50% între Focșani și Bacău, peste 50 bine, și undeva în jur de 40 între Bacău și Pașcani.
astfel încât sfârșitul anului viitor să se poată circula de la București până la Pașcani pe autostradă și nu am niciun fel de emoții că acest lucru se va întâmpla și constructorul își va face treaba așa cum și-a făcut-o și până acum. Pentru că ați pomenit de Comisia Europeană, domnule prim-ministru, știm că guvernul este așteptat luna viitoare să prezinte Comisiei acel plan pentru a fi acceptată reducerea deficitului în termen de 7 ani. Ne puteți spune concret cu ce plan de măsuri, cu ce măsuri va merge ministrul de finanțe la Bruxelles? Încă nu a fost tot planul prezentat coaliției. Așa am hotărât că întâi îl prezentăm în coaliție. Nici nu știu, să vă dezamăgesc, să nu vor fi taxe noi. Vom merge, oricum se vede, eficiența crescută a ANAF-ului. O să continuăm cu digitalizarea. Știu că a existat un deranj major. Trebuie să închidem radarul mărfurilor. Schimbăm sistemul de digitalizare și din punctele de trecere a frontierelor. Intrăm acum cu, am semnat la guvern, cred că ieri, cloud-ul dedicat, care are implementare un an de zile. Foarte important este să avem un plan pe 7 ani, pentru că și anii 2025 și 2026 vor fi anii în care vor fi cele mai mari investiții. Atâta timp cât se va menține ritmul de investiții actual, și vă anunț cu bucurie că am ajuns la 80 de miliarde investiții anul acesta, e record istoric, cu mult față de anul trecut și față, parcă au guvernat unii 8 luni de zile, e de 3 ori mai mult. Comisia nu are nimic împotrivă, fiindcă o astfel de investiție, cum este autostrada Moldovei, se multiplică de 8 ori. Cu alte cuvinte, orice euro investit în autostrada Moldovei se va multiplica în economia națională, dar mai ales în economiile locale, de 8 ori. Se vor întoarce 8 euro pentru fiecare euro investit. De aceea, la rectificare, mai mult ca sigur că vom crește veniturile, lucru care s-a dovedit, fiindcă se face planul la ANAF dintr-o colectare mai bună, dar și datorită acestor investiții. A existat un delay de încasări, cum e normal. Am riscat acest lucru, mi l-am asumat de la început, dar cu bucurie vă anunț că se pare că mi-a reușit. Am văzut că după recalcularea pensiilor au fost categorii cum ar fi minerii, siderurgiștii, ceferiștii care au rămas cu pensiile înghețate. Cum veți proceda? Ce înseamnă pensii înghețate? Ce înseamnă pensii înghețate? Nu mai cresc. Cresc la 1 ianuarie cu coeficientul de inflație și cu majorarea salariului mediu pe economie. PNL a venit și cu un proiect, veți avea discuții nu știu, în coaliție. Eu cu proiecte fantomas nu am de discutat. Eu cred că trebuie să fim niște oameni serioși, responsabili. Am avut un vot pe această lege în Parlament, a fost votată de către toate forțele politice. Înțeleg și jocul politic, dar cred că oamenii și românii respectă la noi mai mult seriozitate. O să am, de exemplu, la Suceava, voi avea o întâlnire cu liderii minerilor. Acele zone am și anunțat în ședința de guvern că mă oblig, că voi veni niște măsuri, astfel încât de la 1 ianuarie, când va intra în aplicare, să remediem ce putem remedia în discuție normală și cu Comisia Europeană. Domnule ministru, lotul 3 Ploiești-Buzău e la stadiul de 10% aproximativ. De ce acolo e procentul atât de mic astăzi, în comparație cu celelalte? E spre 20, dar nici nu putea să fie altcumva. Pentru că, așa cum bine știți, noi am dat câștigătorul în urmă cu 2 ani, când s-au dat și toate celelalte loturi. 13 loturi sunt de la Ploiești până la Pașcani. 12 loturi au fost adjudecate, al 13-lea, acesta de care spuneți. Un an de zile, cei de la CNSC
n-au validat soluția dată de către CNAIR și după un an de zile au dat aceeași soluție pe care o dădusem noi în 2022. Deci s-a pierdut efectiv un an din cauza acelor domni și doamne de la CNSC dând aceeași soluție pe care CNAIR-ul a dat-o în 2022. Dacă n-ar fi făcut aceste flic-flacuri, acum am fi mers, ar fi fost drum continuu, dacă vreți, de aici, de la Focșani până la Ploiești, la sfârșitul anului. CNSC-ul a considerat și nu răspunde în fața nimănui, că ei sunt o instituție din asta, dincolo de oricine, să amâne timp de un an. Pe banii europeni, pe nervii românilor, nu interesează. Cert este că în această perioadă s-a început, se lucrează, din câte știu eu, sunt undeva între 15 și 20%, nici n-aveau cum să fie altcum. Tot în zona Buzău, 190 de muncitori care se ocupau de descărcări arheologice, fără contract de muncă. Știați de ei și întrebarea e cum câștigă aceste firme licitații, pentru că aveau alt obiect de activitate. Ați cerut lămuriri de la constructor, sunt ai lui, sunt ai unui... Domnule, stăți puțin, e treaba mea să fac acest lucru. Treaba domnului Pistol. Nu e nici treaba domnului Pistol. Asta este un contract semnat exact cu... Extraordinar că s-a descoperit un astfel de fenomen. Că cine nu respectă legea, acum, să plătească. Ne certăm că descoperim și aplicăm legea. Eu mă bucur, în funcția de prim-ministru, că se aplică legea. Și nimeni nu e mai presus de lege. Foarte bine că i-a prins. Nu intre mintea în cap și o să suporte rigorile legii. V-ați declarat în repetate rânduri un susținător al impozitării progresive. Dacă veți face parte din guvern și anul viitor, după alegeri, veți încerca să introduceți această măsură, veți face simulări? Acel lucru se va discuta. Poți să răspund, va fi președinte. Da. Deci nu face parte din acel guvern. Lucru. Dacă va rămâne premier. Acel păi lucru, nu face, va fi președinte. Acel lucru va fi discutat în reforma fiscală. Sunt recomandări venite și de la Banca Mondială și de la alte organisme financiare internaționale să intrăm în impozitarea progresivă. Acum, nu înseamnă că vine impozitarea progresivă peste companii. Eu nu am nimic nici cu cota unică, dar ea trebuie să fie cota unică. Dacă o aplicăm acum, umblăm iarăși la impozitarea muncii. Deci e un studiu amplu unde vom veni cu soluția cea mai bună. Sau vor veni viitorii guvernanți, viitorul prim-ministru. Nu mai face drumul de legătură între autostradă și DN23A, lângă Focșani? Am văzut că nu se lucrează și știu că ați spus la început că se va face și un drum o de nouă descărcare? Da, o descărcare. Care ține... Da, nu. O să mă... Era, e în fază de proiect, da, din câte știu eu în acest moment. 8 km de la ultima descărcare. Noi de fiecare dată, nu doar în cazul acesta, de fiecare dată când terminăm câte un proiect, venim și cu lucrări după. Vă dau un exemplu și la Timișoara, săptămâna trecută, că mi-este ușor. Săptămâna aceasta, de fapt, a fost dată în circulație centura. Acum e în studiu și facem proiectul pentru o supra-traversare în dreptul unei localități la Moșnița Nouă. Deci, lucrări de acest tip vor veni după în mod obligatoriu și cu concursul, autorităților locale. Una este proiectarea, care a fost făcută cu un timp în urmă, una e dezvoltarea. Și normal că există astfel de cazuri. Se impune să face proiectare. După intrarea în cursa pentru Cotroceni, domnul Joană a făcut ușoare ironii la adresa dumneavoastră după ce ați spus că luați meditații la engleză și economie, spunând că pe vremea domniei sale, când era în școală, doar cei care picau anul, ca să zic așa, apelau la astfel de meditații. Repetenții, a spus domnia sa. Cum comentați? Îmi cer scuze, n-am fost repetent. Cred că a exagerat. A spus că asta e părerea mea. Cred că a exagerat. Și e cazul să vadă. Eu îi urez succes. Dacă vrea, eu îi amintesc și ce a făcut în PSD și cu ce grupuri mafiote a vrut să fie președintele României. N-am nicio reținere. Da, până atunci, părerea mea, Domnule Mintag, la adresa dumneavoastră, a spus că și-ar dori să fie cu dumneavoastră în turul 2, pentru că așa ar avea mai multe șanse să câștige domnia sa Cotroceniu. Să câștige, ne vedem. Domnule ministru, drumul expres Focșani-Brăila, cel care va lega practic a 7 de podul de la Brăila, care costă
14 milioane de euro per kilometru. Ce se întâmplă cu criza materialelor de construcții? Vor rezista măsuri? Au fost discuții la nivel de guvern? Ce se întâmplă și aici? Deci, în primul rând a fost scos și știți foarte bine, Focșan-Brăila e dat către CNAIR, în fază de licitație. Se va ține această licitație de către CNIR, de data aceasta, nu de către CNAIR. Știți că s-a înființat o nouă companie care se ocupă de investițiile, fiind bornă în PNRR, investițiile pe zona rutieră. E proiectul cel mai avansat pe care cred eu că îl gestionează cei de la CNIR și o fac bine. Ați văzut că au trimis spre licitație, cred că zilele trecute l-au lansat, ceea ce e un lucru bun. Per total, în schimb, în acest moment, astăzi când vorbim, sunt aproape 800 de kilometri de autostradă și drum expres în execuție în România. Cam așa. Asta înseamnă, exact ce spuneți dumneavoastră, foarte multe materiale de construcții, forță de muncă și așa mai departe. Dar prin schemele de ajutor pe care le-a gândit guvernul, prin ceea ce, până la urmă, ca măsuri le-am luat. Am luat aceste măsuri umblând un pic și la acele norme, acele stasuri, eu cred că facem față. Dovadă e ceea ce se întâmplă și puteți să mergeți să faceți ce am făcut noi doi venind pe autostradă acum de la Buzău la Focșani. Și legat de acel coridor care ar urma să lege Constanța de vestul României, coridorul feroviar, când ar putea să fie gata? Constanța de vestul României. Hai să fim mai exact. Spuneți la începutul declarației, dacă îmi permiteți. Accidentul de la Călimănești. Peste câteva zile se împlinește un an. Rezultatul anchetei, dacă s-a finalizat și cine a plătit exact pentru acea tragedie? Eu nu știu de îmi pare rău și încă o dată condoleanțe. Nu răspund de anchetele în curs. Știu, în schimb, că s-a ocupat constructorul de tot ceea ce înseamnă. Asta știu, asta am fost informat. Ma anchete nu face Ministerul Transporturilor, cum nu face nici în ceea ce privește lucrătorii de care spuneați mai devreme. Cine nu respectă legea, trebuie să plătească, indiferent cum îl cheamă și ce companie e. Mulțumim mult! Mulțumim mult! Brăila mă interesează, vă rog! Care este? Pontul de la Brăila.